Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Am mai trecut o săptămână pe Wall Street, suntem pe 8 septembrie, după ce am aflat șomajul pe luna august. Șomajul n-a ieșit așa cum ar fi vrut domnul Trump. A ieșit o 4,3% rasa șomajului și s-au creat în total stat, adică public-privat, doar 22.000 de locuri de muncă. N-a mai fost așa din pandemie. Oare de ce? Păi ne-a spus domnul Trump că data trecută a ieșit șomajul mare, adică n-a ieșit bun pentru ce aș fi așteptat dânsul, pentru că aia de la oficiul de muncă e o idiotă și e o proastă și a dat-o afară și a dat-o afară și a pus pe altcineva. Și atunci ne întrebăm, nu cumva ăsta care e pila lui Trump pusă de Trump a dat șomajul în jos? Și dacă șomajul în jos e 4,3 cât o fi în sus? Sau mai bine zis real? Nu cred. Cred că totuși instituțiile americane funcționează. Și ele funcționează cu sau voia lui Trump, la fel cum Federal Reserve nu va tăia dobânzile când vrea președintele, ci își va face menirea. Totuși poporul american, așa cum a dovedit și la US Open, unde o mare parte din spectatori s-au apucat să-l huiduie. Și să nu credeți că l-au huiduit pentru că a pus taxe la chinezi 55%, pentru că n-a făcut pacea în 24 de ore, n-a făcut-o nici în aproape un an și nu se întrevede vreo pace în Ucraina. Nu. Cred că deja lumea, poporul american, care suferă inflație, șomaj și prețuri mai mari pentru că tarifele alea le plătește poporul american când el se războiește cu chinezii, cu europenii și adaugă tarifele, cine le plătește? Ultimul cumpărător, care e poporul american. Că e adevărat că ar putea să-și cumpere Chrysler dacă el vrea Mercedes sau BMW, plătește mai mult. Dacă vrea anumite produse chinezești, plătește mai mult și nu are jucării făcute în America. Nu are nici haine made in America. Nu are. Nu are, din nefericire, nici oțel made in America, trebuie să importe cu 50% taxe. Acel popor e supărat nici măcar pentru aceste taxe. E supărat pentru că domnul Trump și copiii lui, de când a devenit președinte, a câștigat cu criptomonede, cu manipularea bursei, cu tot felul chestii, numai din activități financiare, peste 2 miliarde de dolari. Adică mai mult decât a câștigat în toată viața. Și atunci îți spui problema de ce l-am ales pe ăsta președinte? Ca să devină bogat brusc cu noi? Cam așa s-ar fi întâmplat și la noi, dacă alegeam pe nenea ălalt. Dar nu ne-am fi dat seama. S-ar fi bătut cu pumnul în masă, ni s-ar fi făcut sentimentul de mândrie că suntem români și că le-am dat-o, nene, le-am dat-o. Le-am dat-o și la ruși, și la europeni, și lui Macron. Am arătat că suntem români. Dar falimentul României era de mult. Pentru că, nu știu dacă știți, dar dacă Bolojan taie în halul ăsta, înseamnă găurile sunt mult mai mari. Aici nu discutăm cine ar trebui să plătească, logic, Ciucă, Ciolacu și toți aia de înainte ar trebui să plătească. Aici discutăm, tăiem atât de mult încât să nu intrăm în faliment, s-ar putea să intrăm oricum, chiar și cu tăierile astea. Pentru că aceste tăieri nu ne garantează și o creștere economică, ci o scădere economică. Și atunci veniturile la buget calculate vor fi tot mai mici și mai mici. Cu cât noi tăiem, cu atât ați mai puțin bani pe piață și asta e, reducem deficitul, dar reducem și intrările. Că e o chestie automată, exact ca la Trump. Dar la Trump ce s-a mai întâmplat? Cineva l-a dat în judecată și a zis, nu poți tu să faci ce vrei cu aceste tarife, taxe vamale, cum se spune la noi, și drept urmare ele sunt ilegale. Trebuia să treci prin Congres. Asta e o problemă. Știți de ce e o problemă? Că până la sfârșitul anului America va încasa din aceste taxe $1 trilion. Și dacă cumva, după ce Trump acum a atacat la Curtea Supremă nu îi dă dreptate lui Trump, între noi fie vorba, eu cred că are majoritatea la Curtea Supremă și Curtea Supremă a devenit un fel de Curtea Constituțională Română și s-ar putea să-i dea dreptate lui Trump să facă ce vrea, că totuși în Constituție are puterea executivă, chiar dacă e o chestie de finețe, dacă aceste tarife trebuiau trecute întâi în Congres
sau putea președintele să le decidă de capul lui? Ideea e următoarea. 1 trilion, când a ieșit știrea, doar când a ieșit știrea, titlurile de stat s-au dus în cap. Acum s-au refăcut, sunt sus. Sunt sus de ce? Pentru că șomaj și inflație sus înseamnă că Fedul va tăia dobânzile cu 0,25, dar nu va aștepta să le taie cu 1% cum ar vrea Trump. Sau să le taie nici măcar cu 1% până la sfârșitul anului, nici măcar cu 1% până anul viitor, că titlurile de stat la 2 ani nu cu 1% mai ieftine ca la dobânzi decât dobânda de 4,25, 4,50 cât e acum. Și atunci dobânzile la 30 de ani pe titlurile de stat s-au dus la peste 5%. De ce oare? Păi ia gândiți-vă la o datorie de 37.000 de miliarde și acum până în septembrie, că le-a tot lungit, trebuie să treacă prin Congres mărirea plafonului de îndatorare al Americii, trilionul ăla trebuie plătit înapoi. Și de unde plătește America trilionul înapoi pe care l-a încasat și l-a și cheltuit? Că nu numai că l-a cheltuit, a făcut deficit în baza trilionului, emițând alte titluri de stat. Mai multe titluri de stat pe piață se duc în jos și TLT-uri. Dar eu cred că se vor duce în sus pe motiv că Curtea Supremă va lăsa tarifele lui Trump. Care e reacția în partea cealaltă? Tocmai azi noapte, duminică spre luni noapte, chinezii au publicat, așa cum la americani șomajul și inflația sunt cele mai importante date economice, la chinezi e trading balance, adică cât importăm, cât exportăm. Exporturile au crescut doar cu 4%, cea mai mică creștere din ultimii 4 ani. Iar importurile au crescut doar cu 1,3%. De unde vine asta? Mărfurile trimise cu navele, deci the shipment to US, adică mărfurile exportate de chinezi în America, s-au prăbușit la 33%. Și încă nu s-a terminat războiul tarifelor. Actualmente, care sunt tarifele? Americanii când exportă în China soia, petrol, ce vor ei, plătesc 30%, chinezii când exportă în America plătesc 55%. Asta duce și la un fel de șomaj pentru că importurile chinezești au scăzut. E adevărat că au o taxă, dar Trump trebuie să știe că s-ar putea ca exporturile să-i scadă, dar îi scad și lui importurile. Că e cam același lucru. Tarifele astea sunt cu dute vino. Nu-s numai cu o singură fațetă și e numai bine. Și în plus, dacă le ai mai mari la tine, le plătește poporul american. Asta am înțeles că nu fluierau ăia la US Open ieri, la finală degeaba. De-aia fluierau. Că îi plătesc tarife și în timpul ăsta Trump se îmbogățește. Acum, eventual, dacă vine Curtea Supremă și zice nu, se prăbușește bursa, după aia Curtea Supremă zice da, iar crește bursa și uite, tariful nu e tariful, mai băgăm și Curtea Supremă, un fel de Curtea Constituțională. Vreau vă spun ceva. Avem săptămâna asta Oracle și Adobe, ultimele din astea mari care au rămas. Hai să analizăm sezonul de rezultate care împreună cu Oracle și Adobe s-a cam încheiat. UiPath și gata, cam suntem peste tot. Deci, toate alea mari importante, chiar și singura românească, au cam dat. Păi, Microsoft a dat excepțional din OpenAI, din inteligența artificială, s-a dus de la 510 la 550 a doua zi. Unde e Microsoft acum? 494. Nvidia, 4,4 trilioane. N-a dat excepțional? N-a avut creștere excepțională? Ba da. S-a dus mai sus? Nu s-a dus mai sus, nici n-a scăzut, 181, 179, a închis a doua zi. A închis 179 a doua zi, dar astăzi este la 166 Nvidia. AMD-ul, după ce a scăzut în prima zi pentru că Outlook-ul nu era chiar așa roz, s-a dus din nou până la 177-180 și e la 150. Cine a crescut? Apple. Păi de ce a crescut Apple? Deși a dat prost și imediat după știre a scăzut la 202 și acum e 239. Simplu. Când Trump a spus că pune tarife pe microprocesoare și le va pune, se presupune că
suferi și Nvidia și Apple și Microsoft și OpenAI, nu? Că a spus Apple să stea liniștit. Cum ar fi Bolojan să zică cam așa: domne, zice, mărim TVA-ul la 21%, dar Mega Image să stea liniștit. Păi asta se numește cu ei am bătut palma. Pe ea iert. Adică pentru unul ciumă, pentru altul mumă. Asta pentru că i-a promis Tim Cook, CEO-ul lui Apple, că va investi 600 de miliarde în fabrici în America. Dar nu că va face telefoane. Momentan face o fabrică de 2 miliarde de ecrane de telefon. Cam asta e tot ce poate să asambleze America. Ecrane de telefon, că în rest nu poate să bată cu mâna de lucru asiatică. Și nu le facă tot în China, eventual în India, dar în India e o problemă. Că în China era 55, cu indianul s-a certat Trump și are 50%. De unde fugeau din China în India, acum Apple are o problemă. Și atunci singura problemă ca să rezolve asta, cu microprocesoarele și cu a fost să bată palma cu Trump. Și credeți că va investi 600 de miliarde? Apple? Păi nu le are. Trebuie să vândă întâi. Nu mai e ca pe vremuri și chiar în perioada când avea cel mai mare cash, 220 de miliarde, nu făcea astfel de investiții. Ținea cash-ul pentru vremurile. Păi ați văzut scena cu domnul Zuckerberg, noul Musk, că așa l-a numit Trump. A spus fiecare de la masă aici, miliardarii, că America e momentan țara unde toată lumea iubește pe miliardari. Miliardarii îl ajută pe Trump, Trump spune good boys și toată lumea crede că dacă tu îl susții pe Elon Musk, chiar și în România, o să fii și tu ca Elon Musk. Nu se gândește că IQ-ul tău nu e nici 10% din ăla lui Elon Musk sau lui Zuckerberg. Nu că noi suntem deștepți ce. Asta o să vă spun mâine într-un alt clip, unde o să plec de la o discuție pe care am avut-o cu un uberist sâmbătă și o să ajung la serviciile secrete rusești. Și va fi poate cel mai interesant clip pe care vi l-am făcut până acum. Referitor la faptul că serviciile secrete rusești chiar își fac treaba, mă rog, treaba lor, nu treaba noastră, iar ai noștri habar n-au pe ce lume sunt. Și Nicușor, dacă nu se preocupă nițel de serviciile secrete și nu le restructurează cu adevărat, le avem degeaba. Uite, francezii i-au prins. Și asta o să vă povestesc mâine. Dar să ne întoarcem la Trump. Păi să vedeți ce mai face domnul Trump. Deci îl cheamă pe Zuckerberg, cum v-am spus, și Zuckerberg zice 600 de miliarde o să investească Meta, Facebook. După care, cum săracul Zuckerberg n-are experiența, diplomația lui Tim Cook și a lui Elon Musk, că el e mai puștan, e cel mai copil dintre miliardari, se duce și șoptește fără să-și închidă microfonul lui Trump la ureche așa, zice, am zis bine, e suficient, adică pe românește am mințit bine și chestia aia s-a înregistrat și a devenit virală. America asta a început să semene cu România baronilor locali. Mai țineți minte pe vremea lui Năstase, când fiecare județ avea baronul lui și era unul mischie, pe la turnul Severin. Și pentru că toți suntem la lansarea anului școlar, la lansarea anului școlar s-a organizat o chestie mare pe acolo la Severin și a vorbit așa, a vorbit domnul Mischie, după care doamna Mischie, care era profesoară, după care fata Mischie, care era elevă și nu mai zicea bă, și pe vremea lui Neanicu, vorbea Neanicu, vorbea Leana, dar nu vorbea și Nicușor Ceaușescu și copiii lui Valentin și așa mai departe. Adică cam aici se ajunge. Și dacă dăm monopolul la multimiliardari, ei își vor face lumea lor. Eu n-am nimic cu ei, pentru că între noi fie vorba, merită să fie acolo unde sunt. Nu merită, în schimb, să aibă monopolul. Pentru că odată avut monopolul, nu mai există concurență și nu va mai exista progres. Facebook a apărut tocmai că era concurență, că erau mai multe rețele care băteau cap în cap. Dar în momentul în care Musk, cu X-ul lui, Facebook-ul și toate rețelele, TikTok-ul care va fi cumpărat de Oracle sau cine o cumpăra, vor bate palma între ele,
E același lucru ca pe vremea lui Rockefeller, când Rockefeller deținea și Chevron și Texaco și Mobil și dacă nu-ți convenea prețul la petrol, la gazul lampant, că asta vindea pe vremea aia Rockefeller, nu erau mașini, dar era gazul lampant, că îți trebuia lumină în casă și aveai o lampă cu gazul de la Standard Oil, 2 cenți bidonul, ăla mare, nu știu câți litri avea. Și dacă vrea să ți-l facă 2,2 cenți sau 3 cenți, ți-l făcea. Standard Oil, dar prețul hotăra Rockefeller. Cam așa e și azi. Ai, n-ai treabă, cum am mai discutat, eu nu pot decât să vă chem pe YouTube. Încă nu există o concurență a lui YouTube, astfel încât clipurile domnului Sima să poată să aleagă dacă vor fi pe YouTube sau pe altceva. Până atunci azi ne gândim la ce mai face bursa. Bursa a bătut record înainte de, iar record istoric all-time high, înainte de șomaj. La șomaj a venit corecția după ce imediat după șomaj s-au găsit unii care au început să cumpere acțiuni. De ce au cumpărat acțiuni și au făcut all-time high? Simplu, că s-au gândit, domne, dacă a ieșit șomajul tot 4,3, sigur taie ăla. Păi ăla v-a spus că taie cu 0,25. Dar nu taie mai mult. Și șomajul nu e 4,6 și inflația 2 ca să stai cu mai mult. Cât timp inflația e sus și e și șomajul sus, ne îndreptăm spre ceea ce a spus Jamie Dimon. Apropo, și băncile au avut o corecție destul de importantă după șomaj. JP Morgan, care trecuse $300, s-a întors la nivelul ei de 290. Și anume stagflația. Cred că omenirea e în prag de stagflație. Iar noi vom avea și inflație și nu stagflație, scădere economică. Că de la noi e bine că tăiem, e bine că reducem bugetul, dar nenea Bolojan, nu merge numai cu biciu, e bun biciu, dar trebuie și din când în când un zăhărel. Adică dă-le oamenilor de economie ceva să crească. Spune-i că ușurezi crearea unei firme, că reduci impozitul pe salariu ca oamenii firmele să plătească mai puțin taxe. Fă ceva, un pic, măcar 0,1% din cât ai obținut tăind. Pentru că nu dai nimic și nu stimulezi nimic, metoda biciu și iar biciu a folosit-o Stalin, a folosit-o Hitler și în cel mai bun caz merge un an, doi, după care totul se duce în cap. Metoda biciu și zăhărelul, adică metoda elvețiană, funcționează. Pentru că în momentul în care îi primești zăhărelul și e dulce și nu ești diabetic, uiți că ai luat 3 bice înainte de zăhărel și poate îți dă și ciocolată. Deci dacă vreți să vedeți ce ciocolată, ce bici ne mai pregătește Bolojan, ce se mai întâmplă pe Wall Street și ce bice mai pregătește domnul Trump, share, like, subscribe, fiți aici și nu uitați, pe Feed Your Greed aflați onest ceea ce crede domnul Sima. Nu neapărat ceea ce se va întâmpla, că domnul Sima nu-i Mafalda și nici nu vrea să-și asume rolul de ghicitor în stele la bursă sau la cripto. Chiar dacă cred că Elrond nu se va duce la $10. După care o să cadă și Ethereum, da, la 10.000. Cum spunea un prieten al meu, nu la $10.000, la 10.000 de lei. Asta înseamnă că Bitcoin-ul și Ethereum nu o să crească, pentru că dacă se taie dobânzile, vedeți și aurul, care a atins all-time high la 3.650, așa că și Bitcoin-ul și celelalte criptouri vechi și puternice vor beneficia de tăierea de dobânzi. TLT-ul poate să ducă peste 90, dar nu mai sus. Deci, share, like, subscribe. Mai am câteva locuri pentru cursul din București din weekendul ăsta. Deci în weekendul ăsta aveți un curs în București și după aia avem cursurile de la sâmbătă, care nu mai sunt la sâmbătă, sunt la Convazda, într-un loc de vis, mult mai luxos, avem și spa și la, cei care au fost la întâlnire au văzut. Și dacă cumva vreți să mai facem o întâlnire ca aia, unde nu sunt cursuri, dar stăm de vorbă și fiecare își plătește partea lui, să știți că eu sunt de acord, că am văzut că a avut succes și am avut prea mulți doritori față de cele 60 de locuri când ne oferă hotelul TTS din Covasda. Dar vă aștept atât la curs la București, cât și la
cursurile de la Covazac, care sunt și în septembrie și în noiembrie și așa mai departe, pentru că în octombrie trebuie să plec până în Canada, să-mi fac un tratament la ochi, că am o degescență maculară și n-ar fi bine să nu mai văd, că nu mai văd cifrele pe ecran. Deci, ce să vă zic? Toate bune, share, like, subscribe și nu uitați că am revenit in the business, avem scule noi, oameni noi și idei noi și Feed Your Greed va fi în YouTube-ul personal al fiecăruia dintre voi. Sper, măcar de acum, în 2 ani. Vreau să ajung ca ANAF. Toate bune!